Salut! Am reușit să ne conectăm fără niciun impediment de această dată. Mă bucur să fim din nou împreună la a 5-a ediție live Biology School. Și așa cum am făcut și până la edițiile de până acum, ducem oameni de mare inspirație, credem noi, atât pentru noi ca oameni, cât și pentru noi profesional. Și mă bucur să vă prezint imediat invitații de astăzi. O avem alături pe Ioana Irinei. Ioana este consilier Edmundo din cadrul Educativa și pe Sebastian. Sebastian este student în anul întâi la University of Southampton din la Computer Science. Și, prin urmare, astăzi vom vorbi despre mediul universitar IT internațional, mai ales pentru că noi la Logischool punem cumva bazele pentru aceste meserii ale viitorului mai departe și vrem să vă dăm o poveste de succes, să spun așa, și o cale mai ușoară prin care puteți accesa toți din comunitatea noastră, toți elevii care se pregătesc de a accesa mai departe o universitate, să vă oferim această unealtă despre care Ioana ne va povesti mai mult. Mai ales că acum suntem într-o perioadă și a examenelor. Deja avem probabil că cu siguranță de mult, dar avem această apăsare, să spun așa, de unde ne îndreptăm mai departe cu carierele noastre, facultățile, cum ne-a schimbat această perioadă, partea aceasta de alegeri. Pentru că dacă până acum poate voiam să ne îndreptăm către ceva, poate această perioadă ne-a făcut să ne gândim că ar fi mai util să ne îndreptăm, nu știu, poate am văzut altfel lucrurile, să spun. Prin urmare, o să discutăm cu Ioana și cu Sebastian despre care sunt pașii pe care trebuie să-i facă elevii ca această tranziție de la învățământul autohton, de la unul într-o țară străină, să fie unul foarte, foarte facil. Și de aceea mă bucur că v-am pe amândoi în această formulă. Ioana să ne povestești un pic despre pași și Sebastian să ne spui cum a fost pentru tine experiența și cum este să studiezi mai departe computer science pe o altă planetă. Să zic așa. Da. Eu, în general, nu sunt un om nu sunt în această filosofie de a regrete în viață, dar un singur lucru așa pe care îl resimt cumva parcă mi-aș fi dorit ar fi fost să studiez ceva în afară. Am avut un program așa scurt de a studia la London School of Economics, dar nu a fost o experiență din aceasta full autentică. Și sunt sigură că o astfel de experiență te schimbă foarte mult din punct de vedere al percepției, al viziunii, al filtrelor pe care le adaugi mai departe în viața ta ca om și profesional. Noi am luat niște întrebări de la comunitatea noastră, Ioana, Sebastian, pentru voi și vreau mai întâi un pic să prezint scurt. Sebastian este student în anul întâi la University of Southampton în Marea Britanie, unde urmează profilul Computer Science. Și studiază materii precum programare, software modeling, algoritmică și până la securitate și inteligență artificială. University of Southampton este poziționată în rankingul cel mai recent The Guardian pe domeniul IT pe locul 17 din 105 din UK. So, yeah, sounds like a big deal. Ioana este consilier educațional Edmundo of Education cu experiență de 5 ani, iar întregul proces de consiliere oferit de Ioana este complet gratuit pentru toți elevii care aplică la una sau mai multe dintre cele peste 130 de universități internaționale pe care Edmundo le reprezintă oficial în România. Ea stăpânește toate informațiile și metodele necesare pentru a ajuta elevii să-și pregătească un dosar. S-a întrerupt ceva aici? Cred că de eligibilitate și detaliuri de aplicare. Cum? Ups, nu, s-a întrerupt pentru o secundă și a fost confuzie. Ok. Am înțeles. Astea le-am așa foarte matematic ca să nu pierd o informație valoroasă mai departe. Spuneți-mi mai întâi un pic despre voi, spune-mi un pic, Ioana, despre Edmundo, te rog, și apoi intrăm și în întrebări. Edmundo este o organizație prin care, așa cum spuneai și tu, se poate aplica la
foarte multe universități din extrem de multe țări din Europa. Consilierea este gratuită în condițiile în care aplicanții își aleg din portofoliul nostru opțiuni, atât de licență cât și de master. Consilierii Edmundo fac în esență un proces de asistență încă de la faza de alegere de opțiuni, faza de aplicare propriu-zisă, adică tot ce se finalizează cu acel submit. Și, partea de post-aplicare, adică proceduri care țin poate de accesarea de împrumuturi acolo unde ele există sau chestiuni care poate țin de informații utile pentru găsirea de cazare. Ăsta este un aspect crucial, aș zice. Cazul foarte multor studenți, de altfel, cântărește extraordinar de mult. Și de cele mai multe ori noi ne străduim să fim și liantul între generațiile precum Sebastian, al căror parcurs deja a început poate în alte țări, și bobocii. Adică suntem acea punte de legătură, dacă vreți, între, repet, cei care sunt deja plecați din un an, 2, 3 și cei care vin din urmă. După cum se vede, treaba nu e doar o îndeletnicire care ține de criterii de admitere sau mai știu eu ce alte lucruri cu legătură directă la elementele unui dosar de aplicare. E un job mai complex, de multe ori merge dincolo de foarte multe alte aspecte, chiar academice, chiar pur academice, și practic cine e în poziția mea are nevoie de un set de calități, aș zice, impresionant. Da. Mi-aș fi dorit să te cunosc acum ceva un pic mai mulți ani. Da. Sebastian, ne spui, te rog, câte ceva despre tine, cum ai ajuns la computer science și de ce la Southampton, un pic de contextul tău? Bun, bună, sunt Ian, chiar așa toată lumea spune. M-am poreclit așa când aveam 2 ani, 3 ani, ceva genul ăsta. Și, bun, anul întâi, chiar acum am terminat ultimele examene, aseară am terminat ultimul examen și acum trec anul 2 la University of Southampton. Pe partea de informatică pot spune că m-am decis relativ târziu, de fapt, în sensul că aveam de mult gând să dau pe informatică, sau cel puțin știam sigur că de mult că mă pasiona informatica, încă din clasa 5-a, doar că ultimul an, clasa 11-a, 12-a, așa, eram de asemenea foarte atras de partea de drept. Deci am avut de făcut o alegere între IT și drept, dar la finalul zilei am zis că mai repede merg în IT în altă țară, pe IT în altă țară. Și pe Southampton, cum am ales, păi a fost foarte simplu. I-am trimis un e-mail Ioanei, care am rugat-o să-mi trimită un ranking al universităților care au contract pe IT. Locul întâi era Southampton, așa că am aplicat la Southampton. Firesc. Da. Și în consecință am însă aici, ce să fac. Ok. Ca o completare, eu îl cunosc pe Sebi și prin prisma activităților extracurriculare. O să las pe el dacă vrea să detalieze. El are, sau cel puțin mi-amintesc din eseul lui personal, foarte multe activități, repet, în Consiliul Elevilor din liceul din care face parte. Și asta eu zic că e ceva ce cântărește mult, pentru că, așa cum îl vedeți pe Sebi, el are o degajare naturală. Și asta cred că e ceva indispensabil în povestea unui student internațional. Vine cu un antrenament pe care eu îl văd vital în partea aia de adaptare. Adică, dincolo de ajutorul nostru, repet, înainte de aplicare, după aplicare, e important să fie și un material foarte bun, cel cu care vin aplicanții Edmundo. Și, prin Sebi aveți aici un exponent, repet, desăvârșit pe partea asta. Da, pe partea de voluntariat am făcut foarte mulți ani, până în clasa 10 am tot băgat voluntariat, fie în asociații, fie în consiliu, și pe faptul că am mai făcut și chestii în IT pe lângă școală. Deci, cu siguranță asta a ajutat în decizia facultății de a-mi da un loc, de a-mi acorda un loc pentru anul acesta. Deci, chiar doresc să fie cu mai mulți elevi care să facă voluntariat în astea 9-12 pentru dezvoltarea lor personală. Pentru că, repet, nu e vorba doar de un
nu e propriu-zis un criteriu de admitere ăsta, dar șlefuiește foarte bine, ar zice, personalitatea cuiva care ajunge acolo și va fi pus efectiv în situația de a se adapta. Și care probabil are de-a face, dacă poți să completezi și să mă corectez dacă zic bine, probabil că are de-a face cu mulți elevi, studenți din lume care sunt cumva obișnuiți în acest spirit de activități extra, de voluntariat și vin deja cumva cu acest by default, să spun așa, cu acest pachet. Da, categoric. Da, contează. Mai ales pentru faptul că facultățile văd că ești un om, pe lângă faptul că ești pasionat de informatică, vezi tu ce mai faci pe lângă informatică, că nimeni nu stă doar să facă acea materie sau oricare ar fi, fac și altceva. Și asta e ajută să înțeleagă de fapt cine ești tu ca persoană. Nice, da, pentru că noi suntem un pachet, într-adevăr. Pe lângă ce știm noi hard, suntem și foarte mult pe soft skills și asta poate uneori în viață contează mai mult decât ce știm neapărat să butonăm. Foarte mult, inclusiv într-un domeniu un pic mai tehnic, precum este cel al IT-știlor. Și de asta mă bucur foarte mult că astăzi ne privesc poate persoane chiar și introverte, dar văd până la urmă că nu e imposibil, că e bine să te implici, că e bine să-ți exersezi niște skill-uri, atât mai tehnice cât și de altă natură. Pentru că până la urmă povestea asta totul se încheagă exact ca într-un puzzle și e bine să ai cât mai multe piese care să te ajute să ajungi la un peisaj frumos. În primul nostru live l-am avut pe Ciprian Stănescu de la Future Summit, care ne-a povestit foarte frumos despre meserile viitorului și sunt sigură, Sebastian, că o să ne spui și tu niște insights, niște informații foarte interesante pe acest domeniu. Și aș vrea să intrăm acum în întrebările pe care noi le-am luat de la părinții, de la studenții în devenire din comunitatea Logi School. Noi cumva în această perioadă am simțit că nevoia accelerată de digitalizare ne-am și adaptat ca de-a lungul verii să avem niște pachete pe ceea ce înseamnă construcție de aplicație, design. Am înțeles foarte mult cu toții în această perioadă ce înseamnă să folosești aplicații, fie că este să-ți aducă mâncarea, cumpărăturile sau orice domenii acum sunt foarte accesibile via aplicații. O să încep un pic cu tine, Ioana. Întrebările către tine sunt: care sunt primii pași pe care trebuie să-i facă un tânăr pentru a studia în străinătate? Și cum pot elevii să afle care sunt programele universitare potrivite pentru ei? Le-am îmbinat împreună că mă gândesc că se leagă bine una de alta ca întrebări. Eu aș rupe această întrebare în două părți. Prima și cea mai importantă, o decizie în familie, din punctul meu de vedere, e hotărâtoare în procesul ăsta. Dacă vrei să ai succes, sincer, fără niște suporteri dedicați, nu o să se întâmple, cred, foarte simplu asta. Și eu nu văd suporteri mai dedicați decât părinții. Am și aplicanți, sincer, care nu spun părinților și fac demersul ăsta pe cont propriu și eu, ca și consilier, vă dați seama că fiind în fața unor adulți tineri, adevărat, dar adulți, adică de cel mai multe ori trecuți de 18 ani, nu am voie să informez părinții pe la spatele aplicanților și eu respect foarte mult deciziile lor. Dar personal consider că dacă nu ai aportul unui părinte în toată povestea asta, lucrurile pot să o ia razna foarte rapid. Și cred că, repet, o decizie în familie este primul pas și este temelia aia fără de care nu se poate construi nimic. O decizie pe care eu aș discuta încă de la finalul clasei a 10-a, sincer, pentru că în clasa a 11-a de cele mai multe ori sunt primele discuții, sunt primele vizite la RIUF sau IUF mai nou, adică la târgul de oferte educaționale pe care Educativa îl organizează în primăvară și în toamnă. Important este să se dea un răgaz pentru partea asta de research și pentru partea asta de discuție în familie. Adică, din punctul meu de vedere, clasa a 10-a final de an școlar este momentul optim să se pună pe masă opțiunea de studii în afară. După aceea, între 11 să facă un research serios, să se stabilească și criteriile. La SEBI a fost foarte clar, rankingul a fost până la urmă criteriul. Pe de altă parte, la el, sincer, mi-a făcut treaba și mai simplu faptul că a venit așa de montat pe vreau ce mai bun pentru mine și ce se găsește la voi în portofoliu, ok, that's it. Sunt alte persoane care cumva oscilează între domenii, au nevoie și de un proces din ăsta de redescoperire, în sensul că
poate vor IT, dar de fapt ei nu vor IT, ei vor, cum spunea și Sebi, în egală măsură și drept și atunci au nevoie între 11 să se decide și asupra domeniului. Poveștile sunt deci foarte frumoase, dar ideal ar fi să fie începute cu acela a fost odată încă din clasa, aș zice eu, a 10, dacă sunt foarte mari indeciziile pe domeniu și eventual între 11 mai susținut pentru partea asta de research. Următoarea parte din această întrebare, ce pași să facă un tânăr ca să și studieze, ține de criteriile de eligibilitate, adică să ne uităm foarte realist până la urmă la ce ne dorim. La nivel de program de licență, dacă eu vreau IT și sunt de la filologie, sincer, e o misiune un pic mai challenging decât și-ar dori un consilier Edmundo sau eu mi-aș dori. Și atunci aș sugera în general celor care, repet, vin de la profile umaniste să se orienteze spre specializări din sfera aceasta umanistă și celor de la profile realiste să poată merge spre ce își doresc. Până la urmă, ei sunt 100% eligibili peste tot. Deci, faptul că vă chinuiți, dragii mei, de la Multe Info, științele naturii sau la orice altceva mai sunteți, cu matematică, vă aduce beneficiul că sunteți eligibili peste tot. Partea a doua, dincolo de eligibilitatea asta pe domeniu, ține de cum ne demonstrăm până la urmă skill-urile de engleză. E vital să se apuce, să se pregătească pe partea de engleză cât mai rapid, mai ales dacă ia decizia la final de a 10-a că vor studii în străinătate. Păi a 11 și a 12 trebuie să fie 2 ani în care să facă baie în engleză, cum zic eu. Adică să se pună, să-și acopere lacunele, pentru că, repet, Sebi știe foarte clar, te duci la facultate, nu mai stă nimeni să-ți vorbească în engleză și pâinea ți-o cumpări în această limbă. Și atunci, trebuie să știi această limbă străină, în care, once again, vei studia, vei da examene, îți vei susține speech-uri prin care poate vei justifica ipoteze sau mai știu ce. Dacă nu ești prieten cu limba engleză, lucrurile îți vor fi un pic mai anevoioase și asta nu doar din punct de vedere academic, ci și la nivel de interacțiune socială, pentru că vor fi oricum foarte multe teme. Există acea, repet, perioadă de adaptare în care oricum poate ți este greu să te bagi într-un cerc, mai ales de internațional, dar aminte să nici nu știi să vorbești ca lumea engleză. Da, deci e foarte bine punctat. Mi-ai răspuns cumva și la întrebarea următoare, în care cam când ar trebui să înceapă procesul pentru înrolarea, să spun așa, în acest gând de a merge la o altă universitate în afară. O să trec acum la niște întrebări pentru Sebastian. Dar până atunci am avut un gând apropo de ce ai spus cu partea de limbă engleză, limbă străină. Știu de anumite universități care cumva cer 3 limbi la înscriere, dar una dintre ele poate fi limbaj de programare. Și asta mi s-a părut foarte interesant să aud această perspectivă de limbă străină. Nu știu dacă și tu ai întâlnit acum în... La noi. Da. Nu mi-au cerut, la mine în facultate n-au cerut să cunosc informatică per se. Mi-au cerut nouă în bac și nouă la matematică. Dar te iau de la început, deci de la zero. Am prieteni care n-au făcut informatică deloc în liceu și acum se descurcă super bine pe partea de informatică, deci nu cer per se să știi informatică, dar important este să ai o logică a ta și matematica normal, că te ajută că sunt legate una de alta. Da, cred că nu am exprimat eu foarte bine, că voiam să spun că în anumite universități îți cer să știi 3 limbi străine și una dintre ele, dacă nu știi, să spunem, nu știi franceză, engleză, germană, o să știi un C++, o să știi something, Da. În această idee mi s-a părut foarte interesantă abordarea acestor universități. E o idee. Acum nu știu cât de... E o idee, dar de ce dorește să fie fiecare. Eu am avut la un moment dat o aplicație cu o domnișoară care vrea să facă social work. Venea de la științe sociale, de la un profil care, repet, e umanist la noi în țară și ei s-a cerut să știe limbajul semnelor. Mi s-a părut foarte fain, dar asta strict pentru că își dorea ea o specializare la un moment dat și a și scris în eseul personal că e pasionată de
progresele celor care vin din zona asta. Sebastian, de ce ai ales să studiezi în străinătate ceea ce studiezi? Cumva sunt două întrebări mixate. Bun. Am vrut să studiez de fapt în străinătate încă din clasele 9-10, când m-am dus la RIUF să mă interesez de Anglia și aveam de gând să stau în Anglia. După aceea a apărut Brexit și odată cu Brexit-ul am fost foarte confuz ce se va întâmpla cu facultate, dacă accept, dacă nu știu, că nu se știa nimic despre chestia asta. Și atunci am început să mă interesez un pic și din țări din afara Uniunii Europene, la Canada, Noua Zeelandă, Australia, unde m-am uitat la preț și m-am întors frumos, am închis calculatorul și m-am dus să mă culc. Ok, deci apoi am ajuns în clasa 11-a. De fapt, aveam între 11-a 12-a vreau să mă duc fie drept, fie Babeș, în Cluj. Drept a fost în București. Mai mult Babeș pe atunci. Și aici au fost mai mulți oameni care de fapt au susținut ideea să mă duc în străinătate. Unul din ei a fost tatăl meu, că tatăl meu a tot tras de mine: hai, fă și tu aplicația, aplică și tu o dată, fă și tu chestii, știi? Și am zis: bine mă, hai că fac, că dacă tot mă chinui la cap, hai că fac și aplicația în Anglia. Și dacă tot era să o fac, hai să fac și bine. Că, na. Așa că am ales facultăți, am ales Anglia și m-am băgat și să scriu acel, cum se numește? Acea prezentare, da. Pentru Anglia, ca să fie ok, acele SEO personal, exact, ca să fie câte ok, ca să mă accepte. Și încă o prietenă care, de fapt, s-a dus la Babeș la pregătire și ăsta, de fapt, avea de gând să meargă la arte în Anglia. Și toate astea, alături de faptul că atunci când m-am dus la pregătire la Babeș pentru admitere, nu mi-a plăcut. Să vă spun sincer, nu mi-a plăcut cum este la Babeș efectiv. Și am zis că nu se poate așa ceva, nu e ok. Chiar nu e ok. În consecință, la revedere Babeș, bun venit Southampton. Cam așa a fost ideea. Nice. O mențiune. O colaborare cu un consilier Edmundo nu înseamnă că cineva nu este în drept, sau în fine, nu are dreptul de a aplica și în România. Adică eu personal am persoane consiliere ce își doresc să-și depună, de exemplu, dosarele și în următoarele 2 luni la Universități din România. Noi nu suntem inamicii sistemului de învățământ românesc, nu ne înțelegem, să nu se tragă această concluzie, doar încercăm să deschidem până la urmă gustul și pentru altceva. Și exact cum am spus, trebuie foarte bine mereu să fii în mindset-ul ăsta de creștere. Adică hai să vedem ce are în plus Southampton versus Babeș. Până la urmă, amândouă sunt instituții universitare. Poate pentru unii e o opțiune mai bună să facă studii de licență în România și ulterior master în afară, până la urmă să și poate. Adică... Da. E un model pe care l-am întâlnit foarte des. Să studiezi în țară și să te duci la un master în afară. Da. Așa e. Mai povestea pe care o începe cineva. Și la Sebi așa a fost să fie. După cum spuneam, contează foarte mult aportul părintelui și eu îl salut cu mare drag pe domnul Bada. Exact cum spuneai tu, Ioana, că trebuie să fie părinții on board mai întâi cu o astfel de decizie, ca să meargă lucrurile mai simplu. Mine contează foarte mult, vă zic sincer că eu țin legătura cu părinți cu care poate am vorbit acum 5-6 ani prima dată la RIUF, când copiile erau între a 10-a. Am părinte din Suceava care mă sună la fiecare Crăciun și la fiecare Paște și îmi zice cele cuvenite, deși copilul lui a terminat facultatea între timp. Deci sunt legături care se leagă foarte frumos. Totul este să fie lucruri de valoare acolo la mijloc. Sebastian, care sunt avantajele pe care începi tu să le percepi, cumva feel așa, studiind în străinătate? E ceva care a fost pentru tine mai wow din prima? Ești la început, că ești anul întâi, dar sunt sigur că au fost ceva care poți să share. Da. Pe de-o parte, mie îmi place cultura englezească. Asta e foarte important, de fapt, vreau să spun. Facultate în afară nu trebuie neapărat văzută ca și cum ar fi ea mai bună academic, per se. Că, mai ales pe informatică poți să fii de succes și fără facultate, să vă spun sincer. Important este, de fapt, când te duci la o facultate în străinătate, te interesează foarte mult cum te simți acolo și faptul cum te dezvolți pe tine personal. De fapt, asta e ideea.
o șansa ta de a reuși în sfârșit să mergi să trăiești singur într-un loc departe de casă, vezi oameni foarte șmecheri, foarte tari și așa înveți perspective noi asupra vieții, o dezvoltare super mare și asta e de fapt ceea ce vrei să cauți la facultate și asta am căutat și am găsit la Southampton. Faptul că am reușit să învăț niște perspective noi asupra culturii englezești și am niște legături, niște prieteni super tari, super buni pe ceea ce fac ei și chiar foarte, foarte fericit să fiu prieten cu ei. Da, și dacă îmi permit să completez, Sebi, și după absolvire, cei care, de exemplu, termină profil economic, de cele mai multe ori își creează propriul business sau poate un business combinat ca și idee cu alții. Contează foarte mult tu să ai o piață de desfacere până la urmă în 3 țări, poate, who knows. Da. Adică tu, român fiind, te combini cu alții din alte 2 țări, faci o idee de business și în felul ăsta poți, poate, la un moment dat să intri pe piața din România, din, nu știu, UK, dacă te împrietenești cu un britanic sau mai știu cu altcineva de prin alte țări. Ideea e că toată lumea trebuie să fie conștient de faptul că își creează niște alianțe, niște, repet, relații, un networking care e foarte important, e crucial după absolvire. Faptul că ești sub aripa, aș zice, unor profesori foarte filtrați, adică oamenii ăștia care sunt în universitățile din UK, la un moment dat, prin prisma CV-urilor lor, sunt criteriul în ranking-urile alea, adică ranking-urile alea iau inclusiv asta în considerare, prestanța lor academică. Asta. Da. Care sunt planurile tale pentru viitor, Ian? Bună întrebare. Ok, am mai multe opțiuni pe chestia asta. Eu știu sigur că mă interesează foarte mult inteligența artificială și machine learning în dezvoltare. Ideea este că am o prima opțiune pe care o gândesc ar fi să fac un PhD în efectiv inteligență artificială. Probabil că la Southampton sau la altă facultate, dar probabil că tot la Southampton, depinde ce programe oferă atunci. Și dacă e să mă duc după aia în industrie, din fericire Southampton este de căutat între companii și eu vreau să ajung să lucrez o dată și la Tesla pe partea de machine learning pentru mașinile lor autonome, inteligente. Și asta e pe plan profesional. Pe plan personal ar fi, am o dorință mea de a mă muta în Noua Zeelandă, să fiu sincer. Dar asta e long term deja. Sunt sigură că și eu aveam la vârsta ta niște planuri care se schimbau atunci de la an la an, dar cu siguranță partea aceasta de inteligență artificială, machine learning sunt domenii care cred că abia suntem la începutul curbei de învățare cumva acolo, din minimul input pe care îl știu și eu despre aceste domenii. Și mi se par de super viitor exact aceste segmente pe care le-ai punctat și tu. Spune-mi dacă le-ai recomanda altor tineri să studieze în străinătate, cam pe ce să se focuseze, ce le-ai recomanda? 100% le-aș recomanda. Pe ce se focuseze, în ce sens? Da, pe ce să pun accent mai mult? Pe partea academică, pe partea de soft skills, pe partea de CV, pe partea de voluntariat, activități extra? Ok. CV-ul meu a fost bun și îmi place mie să cred, dar am foarte mulți prieteni care nu au avut neapărat nevoie de chestia asta. Important este să nu se limiteze doar la școală. În sensul că ei trebuie să găsească ce pasiune pe care o fac. Dacă ești pasionat de informatică, atunci să începe să facă soft, poate să urmeze niște cursuri acreditate de la alte facultăți. Sunt cursuri gratuite de la MIT sau de la Harvard care sunt pe această chestie de informatică și pică foarte bine la CV pentru facultate. Și desigur să facă și chestia de soft skill ajută super mult în general în viață. Și atunci merge voluntariatul super bun asta. Deci, de obicei, dacă sunt elevi care după școală fac chestii pentru ei, 100% au o șansă și vor intra la facultate foarte bună în Anglia. Cam asta e cel mai important lucru. Am înțeles. Pe partea aceasta asta vă întreb pe amândoi, pe partea de soft skills, că ai punctat și tu un pic despre asta, cam ce abilități ar
trebui să dezvoltăm, Ioana, poți să-mi răspunzi tu mai întâi, la ce îi îndrumi pe studenții în devenire care vin la consiliere pe partea aceasta de soft skills? Eu îmi place să cred că alimentez mult autonomia lor. Adică eu nu le zic altfel decât pe numele mic. Eu, ca să înțelegeți, am dublul vârstei lui Sebi și sunt undeva între generația lui și a părinților, adică undeva la mijloc și îmi place să cred din nou că văd ambele, văd punctele de vedere ale ambelor tabere și asta mi se pare crucial. Ei au nevoie să aibă un suporter dedicat, dar nu din ăla care să fie așa copleșitor de protectiv și vai, hai să-ți scriu eseu personal, hai să sun eu cu consiliera la că tu nu ai timp și ai meditații. Nu. Eu întotdeauna le zic părinților, de asta mie place să întrețin conversații telefonice cu părinții, îmi place să mă ajung în contact cu ei, realmente le prețuiesc sprijinul, dar niciodată nu o să sun un părinte și o să zic că știți, copilul nostru nu mi-a trimis eseu personal. Mi se pare jenant, adică m-aș transforma în doamna dirigintă și nu vreau asta. Deci autonomia lor trebuie, din punctul meu de vedere, să fie potențată în tot tumultul ăsta, care până la urmă e unul inclusiv de natură emoțională. Și îmi place să cred că ei, dacă sunt într-un cerc de prieteni în care anturajul în sine îi incită în zona asta de descoperire a unor opțiuni extra, cum spunea și Sebi, el a avut o prietenă care a luat și ea în considerare sau alți colegi care, iarăși, poate tatonau ideea. Însă că sprijinul unui grup este de asemenea extraordinar de benefic. Adică eu mai am momente în care întreb, uite, te-am ajutat să aplici, felicitări pentru reușită. Dacă crezi că mai ai cu cine să mergi mai departe în drumul ăsta, care poate fi o poveste foarte faină la plural, nu doar la singular, hai să ne vedem. De aici înainte poate mai aducem pe cineva în poveste. Sunt foarte multe cupluri pe care eu le-am în consiliere. Am inclusiv invitații la nuntă peste ani, ca o anecdotă așa. Și vreau să vă zic că de cele mai multe ori când se merge în duet, fie că ești cu un prieten foarte bun în povestea asta implicat sau cu partenerul de cuplu, repet, la 17-18 ani, în principiu ei sunt unii care vin și în povestea asta cu partenerul de cuplu, merg lucrurile altfel. Și deci autonomia asta și faptul că până la urmă pui în valoare și relațiile pe care ele au deja închegate, dincolo de criteriile academice, deciziile de domeniu, posibilitățile de angajare post-absolvire și altele din filmul ăsta, eu cred că sunt avantaje, niște ași în mânecă pe care dacă nu-i vezi ca și consilier, nu știu, faci o mare greșeală să ignori. Eu cred foarte mult în puterea relațiilor. De asta relațiile de familie și relațiile lor, între ei, ca prieteni sau mai știu ce, consider că sunt hotărătoare. Tu ce mai completat pe partea aceasta de soft skills, Sebastian? Să învețe. Dacă la școală era foarte simplu să înveți, de obicei aveai toată teoria pusă cuvânt cu cuvânt și erau și profesori care nu notau decât dacă învățai cuvânt cu cuvânt, ai învățat super prost. Din păcate, aici a fost sistemul care te-a trișat, care te-a păcălit și ai învățat prost și va trebui să scapi de obiceiul ăsta. Ideea la facultăți este că o să-ți dea materialul, mergi la cursuri, îți explică, sunt înregistrate, toate cele. Cursurile, în schimb, nu sunt explicate, nu sunt chestii mot-a-mot, sunt toate conceptele astea care sunt explicate și va trebui tu să le iei, să vezi ce înțelegi în explicația lor, eventual să mai cauți dacă mai ai căutat ceva și să-ți faci propria ta explicație pe care să o aplici în momentul în care ai nevoie la coursework sau la laboratoare sau la examene, pentru că acolo nu te întreabă nimeni definiția lui X, lui Y sau Z, ci te întreabă cum poți aplica chestia aia sau ai problema aia, cum o abordezi, adică chestii care să facă să pună în vedere înțelegerea materialului, nu memorarea lui. Și de asta e important să înveți singur sau eventual să ai niște prieteni care să învățați împreună, dar să nu te bazezi doar pe faptul că mergi la profesor și înveți pe de rost și ești ok. Nu se aplică chestia niciodată.
Și să învețe să gătească. Eu n-am făcut asta și m-a costat și nu e ok. Și dacă tot mai primit un pic, disciplină, da. N-aș ca să. Adică eu am spus că am dat ultimul examen acum la algoritmică ieri. L-am dat ieri la 3 dimineața. Am terminat. În condițiile în care am avut o săptămână timp să-l fac. Deci don't be me, nu fiți ca mine, aveți disciplină, faceți repede ca să scăpați, să nu stați la 3 dimineața să-l faceți. Da, disciplina cred că este o cheie așa a multor răspunsuri în viață, dar ajungem mai greu la ea la orice vârstă. Și adăuga să fie niște așteptări până la urmă duse în zona de vreau ceva diferit, mai bun sau care să mă facă mai bun. Adică e ca și cum de multe ori mai aud și chestia asta. Eu aleg X universitate, că acolo comunitatea de români e bine reprezentată și vreau să mă duc acolo unde e călduț și bine și mă întâlnesc cu alții din România și voi vorbi cu alții, repet, din țara mea de origine. E bine și așa să gândim, dar ideea e să te scoți un pic și din zona de confort. Nu vreau să recurg la clișee, dar experiența asta overall, dincolo de chestiunile astea academice, repet, e un antrenament for life. Și nu cred că zic lucruri exagerate acum. Dar gândiți-vă că oameni care merg în UK poate au pornit ca și Sebi prima dată gândindu-se că vor în state și n-au putut în state că taxele sunt prohibitive. Nu suntem puțin spus prohibitive. Au studenții din Uniunea Europeană avantaje financiare? Depinde de țară, dar când e vorba de Statele Unite, sincer... Nu, în Europa, nu, în state nu e, da. În Europa, da, sunt niște facilități. Există țările nordice unde poți să studiezi practic neplătind nimic pentru licență și master. Dar există limba daneză, de exemplu, care poate să-ți creeze mici probleme, sau limba suedeză, care la început nu e cea mai prietenoasă din lume. Deși nu ți se predă în limbile astea, oricum te vei lovi de ele în stradă sau, în fine, dincolo de sala de curs. În Olanda, sincer, din punctul meu de vedere, lucrurile au luat o turnură fericită pentru că a devenit țara unde, honestly, în ultimii 2 ani am avut foarte mulți aplicanți. A luat puternic avans tot ce ține de oferta lor educațională, pentru că după Brexit ei au știut să-și gestioneze și din punct de vedere al marketingului partea asta de noi suntem aici, noi ne-am jumătățit taxa pentru boboci în primul lor an de studii, vă așteptăm cu brațele deschise, suntem țara unde se predau cele mai multe programe în limba engleză după UK, s-au marketat foarte bine. Și UK-ul în continuare rămâne destinația numărul 1, chiar și în condițiile Brexit, pentru că pur și simplu vine cu o groază de posibilități de studii, adică poți să studiezi ce vrei și ce nu vrei, ce te gândești și ce nu te gândești acum. Plus că mai este și avantajul ăsta, că până la urmă din UK poți foarte ușor, sunt programe care oferă placement year, adică un an de practică între anii 2 și 4, poate chiar și în state. Și atunci îți ogoiești și dorul ăsta de Statele Unite, unde poți să ajungi. Da. Tot felul de pârghii de tipul ăsta. Totul este cumva să le research-uiești din timp, adică sau să iei legătura cu un consilier Edmundo și să sperăm că și el are timpul necesar până la urmă să-ți explice toate lucrurile astea. Da. Sebastian, spuneai de machine learning și inteligență artificială. Era o întrebare de care sunt câteva zone de interes din tehnologie care crezi că vor evolua în curând și merită atenție mai multă, să spun așa? În curând o dată cyber security, deci chestia asta, deși este foarte puternică și acum o să continue să se dezvolte și nu va dispărea niciodată. Internet banking, din moment ce este Revolutul popular și nu mai țin minte, Starling Bank e popular în UK și așa mai departe, toate aceste bănci încep să înțeleagă că omul vrea o dată să poată să folosească aplicația de pe telefon ca să plătească cu chestii. În consecință, internet banking-ul este foarte, foarte bun pentru viitor și mai încolo este și Internet of Things, aș spune eu. Internet of Things, pe scurt, ar fi un fel de conectivitate continuă a tot ce vezi în casă la internet și chestii inteligente din casă și așa mai departe, astfel încât se poate comunica între ele. Ceea ce este mai de viitorul mai depărtat, dar este cu siguranță de ținut în vizor. Asta le văd eu importante așa.
Ioana, o întrebare mi se pare foarte bună și chiar și doresc să văd și viziunea ta aici. Cum vezi viitorul educației? Well, e sincer un subiect care mă pasionează foarte mult, pentru că jobul meu de bază a fost profesor de limbi străine. Okay. Și eu am ajuns în povestea asta de consiliere cumva făcând apropo de procese de introspecție, un proces foarte serios la un moment dat, când am atins, să spunem, un climax de profesionalism în domeniul traducerilor și al predării de cursuri străine și mi-am dat seama că am nevoie de un reset și am nevoie să văd ce anume îmi plăcea mie în povestea cealaltă și să aduc într-o nouă poveste, apropo de, repet, lucrurile pe care le-am zis mai devreme, de ce face un consilier Edmundo, ce face. Cum văd eu viitorul educației? Îl văd ca pe un domeniu care, sincer, va merge spre zona de online. Percep partea asta de digitalizare ca o chestie absolut normală. Ca să fac o referire la procesul de consiliere Edmundo, eu însă m-am recomandat de multe ori oamenilor care stau în dubii să-și aleagă ce să facă în viitor, adică un program, de exemplu, între Southampton și altă universitate. Am zis, ok, uită-te până la urmă ce module se predau, cine le predă. Dacă omul ăla care le predă, proful respectiv, apare poate și pe platforme online. N-am să dau nume, dar sunt foarte multe platforme online unde poți să faci cursuri deja de la profi care, repet, sunt universități de calibru din țara, chiar și din țara noastră, cred că sunt. Dar ideea este că poți deja să ai un fel de grasp de ce înseamnă, până la urmă, inputul unui prof universitar dintr-o anumită țară, urmând un curs online, care de cel mai multe ori e gratuit. Și poți cumva să te inițiezi, să vezi în primul rând dacă ții pasul. Apropo de ce zicea Sebi, ține foarte mult și de faptul că ai nevoie de un oarecare simț al disciplinei, adică trebuie să știi când anume să-ți dozezi eforturile spre ce, să faci și tu un research, să treci prin filtrul tău foarte bine, niște lucruri care ți se dau predate, dar nu la modul ăla foarte motamo și prea explicite. Da. Și deci îl văd viitorul educației în zona asta de digital, clar. Who knows în ce măsură poate platforme de socializare or să se transforme în viitoare universități. Eu aș vedea genul ăsta de switch, sincer, pentru că e prea la îndemână să te loghezi pe un cont de socializare unde oricum ai toate contactele pământului, adică toată rețeaua ta e acolo și s-ar putea foarte ușor să, who knows, Facebook să se transforme într-o mini-universitate până la urmă în online sau într-un mediu poate de formare. Îmi doresc chestiunea asta, deși sunt foarte multe alte rețele de socializare care, sincer, mustesc de superficialitate. Mi-au făcut la un moment dat cont pe 2 și am renunțat imediat pentru că au fost mult prea childish și n-am putut să rămân acolo. Da. Cred că astea sunt cele două direcții, oricum. Spre digitalizare și spre o adresabilitate mai mare spre mase. Efectiv. Și, da, se va vedea în viitor. În ce măsură și țările unde populația poate nu are acces la net, poate acele decalaje din punct de vedere economic, copiii din anumite țări nu au acces încă la tehnologie. Se va vedea și acolo, probabil, în ce măsură se ajunge tehnologia la ele. La persoanele acestea mai, să spunem, financially challenged, zic britanicii. Îmi place foarte mult această exprimare. Dar, da. Apropo de acest aspect, noi tocmai ne-am, acum o lună, să spun, ne-am făcut parteneri la proiectul Școala din Valiză al Fundației Vodafone, unde am oferit acces câtorva elevi din comunitatea Școala din Valiză pentru a le oferi programele noastre cursurile noastre de programare de bază. Și vrem să contribuim și noi către societate, către comunitate, prin a înțelege că ceea ce facem este o temelie a tot ceea ce se va întâmpla în viitor. Fie că te faci programator, designer, arhitect, limbajul acesta de tehnologie nu se mai rezumă strict la programare. Va deveni, și mă bucur, cred că suntem în asentiment aici, că va deveni un limbaj, apropo de Internet of Things, da, Sebastian, care va avea o adresabilitate cam către toată existența noastră. Da, pentru că asta e direcția până la urmă pe care mergem și
Da. Eu nu știu tehnologia care trebuie să ne vină cât mai lejer Da. pe depetele, dacă vrem să o luăm așa, pentru că altfel o să rămânem niște inadaptați și nu o să ne servească cu nimic. Ne apropiem așa de ultima întrebare, însă răspunsul tău, Ioana, m-a făcut să îl întreb pe Sebastian o chestiune. Dacă la Southampton, înainte de pandemie, făceați și cursuri online sau nu? Bun, da, bun. Southampton nu aveam cursuri online per se, dar totul avea un suport online foarte bine definit. Adică toate cursurile erau înregistrate, toate slide-urile erau deja puse pe site dinainte și puteai să le vezi, să le citești. Aveam laboratoarele unde, la fel, puteai să stai să le faci acasă dacă era nevoie. Mergeai acolo dacă aveai nevoie de ajutor de la un laborant sau ceva și credeai că nu te simți confortabil. Aveai ajutor, puteai să vorbești prin e-mail dacă ești cu cineva, aveai foarte multe metode de verificare că te descurci. Am un prieten care el e foarte bun pe informatică și el nu are nevoie neapărat să se mai intereseze de laboratoare în staff. El le știa dinainte pe toate, poate de acum să se angajeze de altfel. Și în consecință facultatea a văzut că nu folosește ce le-a dat și i-a dat un e-mail în care l-a întrebat dacă e totul ok, dacă se descurcă, dacă are nevoie de ajutor, dacă are nevoie de ceva suport, că nu se simte ok la facultate. Este pentru că s-au speriat că au văzut că nu folosești ceea ce ți-am dat. De ce? Care e problema? E de la noi, e vina noastră. Și asta e faptul că atunci când a devenit facultatea online, nu a fost mare diferența. Adică cursurile erau deja puse, adică cursurile au pus înregistrate. Acum avem un Microsoft Teams unde putem pune întrebări dacă avem vreo întrebare. Avem suport tehnic mai bun, ce drept acum online. Deci schimbări majore nu prea au existat, decât de nuanță, deosebire de alte părți, mă gândesc. La live-ul de data trecută, de săptămâna trecută, am avut invitată pe Alina Cătălina Bănuleasa. Ea este singurul UX designer Google expert din țară și ne-a spus și ea niște lucruri extrem de interesante pe tot ce înseamnă user experience dincolo de platforma hard, să spun așa. Și noi luăm aceste întrebări de la un guest la altul. Întrebarea pentru voi de la Alina este: cum se pot pregăti elevii de viitorul educației fără locație? Cum o să-i mai consiliezi, Ioana, către universități amplasate undeva? Pe când viitorul, așa cum spuneai și tu cumva, nu? Că este o digitalizare în educație în viitor, prevezi. Și Alina ne întreba, cum putem să pregătim elevii de viitorul educației fără locație? Sincer, m-ai luat un pic ca din oală. Eu însă mi-am făcut un curs de UI UX ca idee, l-am încheiat pe 4 luni, în care am lucrat intens pe zona asta și tot din dorința de a-mi șlefui un pic niște skill-uri pe IT și să văd cam cum se poate ajunge la un user mai eficient, că tot în consiliere ajungi la un user. Sincer, cred că o să am capacitatea să mă mulez pe cei care vor aplica la această universitate în cloud-ul vieții. Adică am foarte mare încredere în capacitatea mea de adaptare. Dacă va fi să consiliez pe cineva care va vrea altceva decât e acum, sunt convinsă că o să mă pot uita atent la omul respectiv, non-judgmental și cu mintea deschisă și cu toate resursele de care dispun ca să-l ascult activ, să-mi dau seama ce vrea și mai ales să funcționez cam în același sistem până la urmă între ce vrea el și ce își dorește universitatea aceea din cloud-ul de care ziceai tu sau oriunde va fi ea. Singura chestiune în toată povestea asta este că dacă un om care va aplica la universitatea respectivă va fi mai dibace în a-și exersa simțul de autonomie, sincer, eu cred că sar din poveste. Adică dacă omul ăla are un simț, repet, foarte, foarte strong așa de autonomie, va putea contacta direct universitatea respectivă și viitorul meu probabil va implica să mă reprofilez. Da. Să te adaptezi, nu, să te adaptezi. E totul. La bază o adaptare. Dar mi-a ridicat la file o întrebare foarte interesantă. O să am ce să
diseminez în seara asta, ca să zic așa. Mulțumim Alinei pentru asta. Sebastian, tu cum ai răspunde la întrebarea Alinei? Deci cum am pregătit elevii pentru a 6-a școală online, să zicem așa. Da. Tu unde ești în momentul ăsta? Ești în țară sau ești acasă? Sunt acasă, da. Și studiezi și ai dat examenul pentru Southampton, right? Da, exact, tocmai am terminat aici. Bun. Odată am început prin pregătirea profesorilor, pentru că sunt super multe metode de a preda o lecție folosind online, nu metode foarte faine care ajută profesorul să facă online-ul să fie cât mai ok, cât mai enjoyable pentru elev. Și online nu trebuie văzut neapărat ca fiind un fel de endgame. Eu consider că online trebuie să fie un fel de suport al profesorului de a ajunge la cât mai mulți elevi și a face elevul să învețe cât mai ușor. Și obligatoriu elev va trebui să învețe prin cursuri prefăcute, cursuri complet prefăcute de TIC, care în acest moment sunt aproape useless aceste cursuri de TIC. Dar eu zic că părțile cele mai importante dintr-o școală online trebuie să fie faptul că sunt unii elevi care nu pot să plece de acasă și ar trebui să poată să știe, să învețe cum să folosească calculatorul astfel încât să facă lecțiile de acasă, fie că e școală, fie că e facultate. Deci pe partea de pregătire ar fi un TIC mult mai bine definit și pregătirea profesorilor să se folosească de chestiile astea, că degeaba elevul știe dacă profesorul nu. Da, fair point. Mulțumesc de răspunsuri. Acum o să spun un pic care va fi următorul nostru guest, ca voi să puteți să-i lăsați întrebări mai departe. Dacă live-urile noastre au fost așa despre meserile viitorului, apoi cum putem să avem această experiență de la programare și până la ce oferim mai departe. Alina data trecută ne-a povestit despre UX designer, despre ce face ea. Și la live-ul următor o să-l avem pe Cătălin Bălășcuță. El este Agile Coach, trainer pe partea aceasta. O să ne povestească despre agilitate. Este un termen foarte acut, nu, în zilele noastre, dacă am reușit să fim agili acestei perioade. Și ne va povesti despre Scrum Master, Agile, de la IT până la viața personală, cumva, dacă pot să spun așa. Și ce întrebări aveți pentru Cătălin? Ioana, te rog. Sincer, mie mi se pare fascinant riciul acestui nou termen, agilitate, pentru că dacă eram șocată de empatie cât de des apare în discursul nostru în ultimii 5 ani, acum sunt șocată de agilitate și peste tot unde mă învârt am senzația că e noul empathy. L-aș întreba cum facem din această agilitate ceva ce să fie totuși niște parametri, că am senzația că până punctul ăsta dă în mișcare browniană, adică pentru mine agilitate... Toți suntem agili, nu? În punctul ăsta sună ușor haos, așa. Facem ca totuși agilitatea asta să fie mastered somehow. Cred că asta ar fi întrebarea mea. Sunt de acord aici, mi se pare o întrebare pertinentă, mi se pare că ar fi aceeași întrebare și în partea mea. Da? Ce drăguț! Da. Aș face big heart right now, dar mi se pare că dăm în altă zonă și... Chiar mă gândeam, știi că punem 2 întrebări sărmanului speaker. Da, chiar voiam să-i spun, Cătălin, uite, tu ești singurul norocos care are 2 întrebări, dar ia că ați fost așa la unison. Da, a scăpat. Cum facem să punem parametrii pe agilitate? Da, ceva e formulat bine sau îmi poți... Am înțeles. Mi-am notat întrebarea și cu siguranță o să fiu și eu foarte curioasă de răspunsul lui, pentru că și la fel mi se pare că agilitate este noul cuvânt așa peste tot. Și o statistică, dacă nu mă înșel, cei din online, cu dicționarele online, cred că reperează într-un fel cât de mult se accesează un cuvânt în searches. Și nu mai știu dacă am citit un articol sau efectiv am și văzut chestia asta pe undeva, că eu urmăresc foarte multe pagini pe zona asta de lingvistică, mă interesează super mult și cred că arată, mă scuzați pentru tunete, la noi se pune de o furtună la Iași. Mă rog, ce vreau să zic este că arată foarte mult din mentalul colectiv, felul în care se folosesc cuvintele și riciul lor și basically dacă de la empatie se trece la agilitate, adică, na, e o direcție. Mult asta. Ar fi
vedem cum o putem contoriza somehow. Da. O să urmez și eu live-ul. Până acum, da, sigur, te rog. Și dacă o să fie nevoie să detaliez un pic la ce mă gândeam când am pus această întrebare, când am ridicat această întrebare la Filou, o să intervin într-un comentariu. Să nu pare nici pentru el. Deci dacă până acum spune în acest articol că până acum ne interesa să fim cum suntem empatici și acum ne interesează cum să fim agili. Da. Și este o întreagă, repet, vâlvă în online. Adică orice chestie care devine virală e pe zona asta de agilitate și cum ne mișcăm dintr-un loc în altul și cum ne adaptăm și cât de rapid și cât de sharp suntem în momentul în care intuim celălalt. Da. Poate vor fi mulți coach agili în următoarea perioadă. Da. Super, mi-a plăcut foarte tare discuția noastră. Vă mulțumesc mult că ați fost în acest call cu mine și că am putut să oferim comunității Logischool, părinților, elevilor mai mici, elevilor de liceu, informații și poate inspirație pentru a vedea un pic cum se așează mai departe viitorul pentru ei. Și te aștept, Ioana, să asculți următorul call și pe tine, bineînțeles, Sebastian, dacă reușești să te disciplinezi și să-ți faci examenele la ore diurne. Acum vedem, după posibilități, cum să zic eu. După posibilități, așa, da. Vă mulțumesc tare fain, a fost o discuție foarte, foarte frumoasă și rămânem, desigur, în contact și mai departe aproape. Numai bine vă doresc, mulțumesc! Asemenea!